Stropiu vei cu Iisosului curățit pe lamă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Praf și cenușă este omul pe fața pământului pe care îl fac vânturile. Se pecetuiește mormântul adormitului în Domnul preotul Vasile, fratele nostru, până la a doua venire a Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului Iisus Hristos, în numele Tatălui, și al Fiului, și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În veci, veșnica lui pomenire. Veșnică Bunul Dumnezeu să-L ierte și să-L odihnească, să-i mângâie păcerea noastră. Iubiților, familia vă roagă pe fiecare dintre dumneavoastră, cei care ați participat la slujba mormântării la Lozna, dar și cei de aici din sat, să participați la masa de pomenire care are loc la Cămin. Dumnezeu să-L ierte și să-L odihnească.